Laserul lui Ceaușescu. Știți voi, cel care ar fi doborât tancuri sovietice în 1968 când Cehoslovacia a fost invadată. Un mit, desigur, dar, ca orice mit, trebuie să aibă un sâmbure de adevăr. Urmăriți videoul până la capăt pentru a afla care este acesta. Maestere Banda. The citizens of Prague knew the full meaning of occupation by force. The Russians, while supposedly their allies, were not wanted. The fighting spirit of many Czechs was aroused. They retaliated against overwhelming power. But it showed the free world, and Russia too, that their desire to shape their own destiny was stronger even than the heaviest tank or the biggest gun. Vara lui 1968 a fost fierbinte în România. Tancurile sovietice invadaseră străzile din Praga, înăbușind Revoluția de Catifea. Celelalte state comuniste, inclusiv România, se simțeau amenințate. Ceaușescu era doar de 3 ani la conducere. Nu-și consolidase puterea. Simțea în ceafă suflarea greilor din partid și a competitorilor. Pe unii trebuia să elimine, pe alții să îi câștige de partea lui. Pentru asta a folosit cartea naționalismului. Adică România era un stat socialist, dar în primul rând un stat care avea dreptul la independență față de Moscova. Un stat socialist matur, de sine stătător. Și cartea asta a funcționat bine la început. În 1968 urmează Revoluția de Catifea de la Praga. Sovieticii invadează și înnăbușesc din fașă orice mișcare potrivnică lor. Mesajul era clar. Țările socialiste vecine sunt libere, atâta timp cât fac ce le spune Moscova. Ceaușescu este pus într-o situație critică. Să mai continue cu mesajul naționalist în astfel de momente? În fond, este și o șansă pentru a arăta că el are personalitate. Așa că îndrăznește ceva de neînchipuit. Organizează un meeting cu 100.000 de oameni în București, unde condamnă invazia sovieticilor. Dragi podare, cetățeni ai țării românești, pătrunderea trupelor celor 5 țări socialiste în Ceoslovacia constituie o mare greșeală și o primejdie gravă pentru pacea în Europa. După meeting, Moscova este șocată, Washington încântat. În câteva zile de august are loc un dans diplomatic în care Ceaușescu își păstrează fin echilibrul între cele două extreme. Pe de o parte, înțelege că a mers prea departe și după câteva zile cade la înțelegere cu sovieticii, asigurându-i ferm de intențiile sale socialiste și adoptă linia politicilor dure în anii ce vor urma. Pe de altă parte, Ceaușescu se deschide puțin către Occident, cu un ochi pe tehnologiile acestora. Ca un exemplu, îl invită pe savantul român Henri Coandă în România, unde acesta va conduce Institutul pentru Creație Științifică și Tehnică. În timpul acestui dans diplomatic, țara fierbe. La granița cu Uniunea Sovietică se raportează concentrarea de trupe sovietice. Va fi sau nu invadată România de sovietici? Părinții și bunicii noștri își amintesc acele zile. În fond, nu era greu de imaginat, nu ar fi fost prima invazie a sovieticilor. Invazia nu are loc, în special datorită faptului că sovieticii au văzut că Ceaușescu este în esență unul de-a lor, determinat să urmeze calea socialismului. Pentru public însă, cine va apare ca un câștigător? Ceaușescu, desigur, că el i-a oprit pe sovietici. Securitatea vrea să profite de acest vas și în câțiva ani scoate pe piață un mit demn de legendele Olimpului. Ceaușescu a avut o armă secretă cu care i-a oprit pe sovietici, un laser ce topea tancuri. Ce spune mitul? Că tancurile sovietice au încercat să treacă granița cu România. Acolo ar fi fost întâmpinate de un tren special cu 20 de vagoane. Unul ar fi avut o armă secretă, cel mai puternic laser din lume, iar celelalte vagoane ar fi fost de suport pentru armă. Laserul ar fi topit de la distanță tancurile, cu temperaturi ce ar fi depășit 10.000 de grade. Oamenii obișnuiți ar fi văzut acea rază a morții de la distanță ca pe ceva extrem de strălucitor. Peste alți ani s-a mai adăugat un element. Laserul lui Ceaușescu ar fi fost construit de Henri Coandă, da, savantul român care s-a întors din străinătate anul următor invaziei din Cehoslovacia. E clar că laserul lui Ceaușescu este un mit. Iată doar câteva dintre motive. 1. O singură armă secretă de acest tip nu poate opri o invazie pe un front larg.
Poți distruge câteva tancuri din fața ta, dar când ai tancurile împrăștiate pe un front de multe sute de kilometri, e imposibil. Sovieticii nu s-ar fi împiedicat chiar și de această armă, mai degrabă ar fi capturat-o să vadă ce este. Este adevărat, azi avem lasere ce topesc metalul. Ele se găsesc în întreprinderile metalurgice și funcționează la distanțe foarte mici. Avem și arme cu laser la distanță, care distrug drone. Dar nu știm de lasere ce topesc tancuri de la distanță. Cert este că în 1968 nimeni în lume nu avea o astfel de tehnologie, cu atât mai puțin în România, o țară unde cercetarea în fizică nu era așa de avansată. Și atunci, de unde mitul? Care este sămânța sa de adevăr? Ei bine, sămânța de adevăr este că România avea o tradiție în laseri, pentru că aici s-a construit cel de-al 4-lea laser din lume. Omul din spatele acestei realizări este fizicianul Ioan I. Agârbiceanu, fiul cunoscutului scriitor și preot Ion Agârbiceanu. Astfel, în 1929, Ion Agârbiceanu a absolvit Institutul Electrotehnic de la Universitatea din București, condus de către Dragomir Hurmuzescu. La recomandarea lui Hurmuzescu își dublează studiile la Facultatea de Științe din Paris, unde și-a licența și în fizică, în 1930. Apoi urmează doctoratul, sub conducerea profesorului M. Coton, susținând în 1934 o teză despre spectrul de fluorescență și de absorție al vaporilor. După doctorat, pleacă la Londra cu suportul grupului industrial Malaxa, unde lucrează direct în industrie, la compania British Vickers Armstrong, în laboratorul de spectroscopie a metalelor. Continuă apoi în România la uzinele din Reșița, uzinele Malaxa și IAR din Brașov. În 1940 este atras la Catedra de Fizică Generală a Universității din București, iar în 1948 devine profesor de fizică generală și la Institutul de Petrol și Gaze București. După război, s-au pus bazele a ceea ce a devenit mai târziu Institutul de Fizică Atomică de la Măgurele, lângă București. În 1949 a fost numit șeful laboratorului de spectroscopie optică al acestui institut. Iată cum este descrisă în cartea Istoria fizicii din România ceea ce a urmat. În perioada 1956-1969, profesorul Agârbiceanu dezvoltă acest laborator în mai multe direcții. Spectroscopie optică de mare putere de rezoluție pentru studiul unor structuri hiperfine, metode optice ale spectroscopiei hertziene pentru studiul nivelelor de energie ale atomilor și moleculelor și studiul straturilor subțiri, urmărind obținerea de etaloane Fabry-Perot. Remarcați cuvântul etaloane Fabry-Perot. Ele sunt acele oglinzi paralele care, aliniate perfect, permit construcția unui laser printr-o rază care circulă înainte și înapoi între ele. După apariția primului articol teoretic asupra posibilității realizării unui maser care să opereze în domeniul radiațiilor optice și în infraroșu, 1958, profesorul Agârbiceanu a deschis unele cercetări în această direcție. Primul laser cu mediu activ solid, rubinul, a fost realizat în 1960 de către Maiman. Apoi se continuă. Grupul coordonat de către profesorul Agârbiceanu și dr. Laurențiu Blănaru, deja lansat în această direcție, realizează primul laser românesc după circa 2 ani, cu mediu activ gazos, heliu-neon. Acest laser funcționa în infraroșu, efectul fiind ușor de pus în evidență. Rezultatul a fost anunțat la cel de-al 3-lea Congres Internațional de Electronică Cuantică și publicat în analele acestui congres, la care nu a putut lua parte niciun român. România este deci una dintre primele țări în care s-a realizat un laser, încă din 1962. Aceasta este sămânța de adevăr de care o spuneam. Acum, nu trebuie să vă imaginați că laserul făcut de Agârbiceanu era puternic. El era în infraroșu și profesorul Agârbiceanu însuși îl descria ca fiind prea slab ca să topească o muscă, dar suficient pentru a demonstra coerența, colimarea și stimularea emisiei, proprietăți esențiale ale unui laser. Cu alte cuvinte, nu putea topi nicio muscă, dacă ar fi vrut, dar rămite un tank. Cu ce rămânem din acest mit al laserului lui Ceaușescu? A zice cu această poveste frumoasă a lui Agârbiceanu și a faptului că și în România se poate face cercetare în fizică, atâta timp cât ea se conectează la cercetările mondiale. Nu există o fizică românească, fizica este universală, dar există în fizică și în România. Eu am avut ocazia să văd o copie a laserului lui Agârbiceanu și să întreb cum a fost posibilă performanța sa. Răspunsul: ca adeseori în fizică a existat o conjunctură favorabilă, care a fost speculată de un om ce își știa bine meseria.
Profesorul Agârbiceanu se specializase pe oglinzile Fabry-Perot și, când a devenit evident că ele sunt cruciale pentru a genera emisia stimulată a laserului, Agârbiceanu, împreună cu colegii lui, s-au pus pe treabă în laborator și au reușit. Cam ăsta este secretul din spate: cunoștințe și muncă. Atâta pentru astăzi. Până data viitoare, vă rog să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, apăsând chiar acum acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care ne susțin pe Patreon și aici deveni membri ai canalului. Eu sunt Cristian Presăro, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!